cum ar domni. Bună ziua! Bună ziua! Spuneți-mi și mie, doamnă, dacă puteți, dacă ați avea puterea mea pentru o zi. Cum ați domni în țara dumneavoastră? Ce ați face? Ai, dar ce n-aș face? Atât de multe de reparat. În primul rând aș face cumva să ne stea copiii acasă. Eu am 2 băieți, amândoi sunt plecați. Unul în Spania, altul în Italia. Nepoții acolo s-au născut. Am fost și eu, dar e tare greu. M-am săturat să tot fiu slugă și atât de rău tratată. Acum e și mai greu. Sunt mamă, plâng în fiecare zi. Copiii abia dacă văd unul din ei o dată pe an. E greu. Și ca mamă, și ca bunică. Dar ce să fac? Ce rost să-și găsească ei aici în țară? Plătiți pe un salariu care alții își bagă în buzunare cu 2 mâini. Și ei? Mă doare sufletul. Sunt mamă. Plâng în fiecare zi de dorul lor. Abia văd unul din ei o dată pe an. Vă că tare proaste lucrurile, doamnă. Tinerii ne pleacă peste hotare, bătrânii plâng. Conducătorii noștri n-au învățat nimic din trecutul nostru. Ei sunt sus, iar restul lumii jos. Țara parcă-i dezbinată. Unitatea e doar la vârf. Ăștia și-au dat mână cu mână, cum se spune, ca să strângă tot de pe masă. Și la fraier să nu mai rămână nimic. Nu mai e că e de dreapta, că e de stânga. Acum toți sunt de aceeași parte a ciolanului. Stabilitate. Asta zic tot timpul. Adevărul e că ne cred proști, dar nu suntem. Vedem, auzim. Acum mai și vin alegerile. Abia aștept să mă răcoresc. O să fac alegerea de aur pentru România. Cum adică, doamnă, alegerea de aur? Păi cum, măria ta? Eu dacă aș face alegerea de aur, aș alege să nu domnesc doar pentru o zi, ci pentru ani de zile. Așa că voi alege pe cei care respectă domnitorii, nu pe cei care se cred ei însuși domnitori. Înțelept ai vorbit, doamnă. Nu poți oferi oamenilor un viitor bun dacă tu nu respecti trecutul. Învățați de la domnitori să alegeți adevărați conducători. Mulțumesc mult, doamnă, pentru cuvintele dumneavoastră. La revedere! Pe 9 iunie e vremea să facem dreptate pentru România. Uniți, cu credință, ducem lupta. Fii apărător al patriei și împreună vom fi patrioți în Europa. Domnitorii voștri au reușit pentru că au avut curaj. Tu cât curaj ai pe 9 iunie? Hai să ne luăm țara înapoi. Pe 9 iunie. 5 buletine de vot. 5 voturi pentru aur. Fă diferența. Fă alegerea de aur pentru România. Pe 9 iunie, ieșiți la vot. Aveți nu unul, ci 5 buletine de vot. 5 voturi de aur de dat pentru România. Votați aur. Apărătorii neclintiți ai credinței și ai familiei creștine.